știu eu, apreciază de un expert militar. Eu cunosc realitățile actuale ale armatei române, iar a face aprecieri poate uneori tendențioasă la adresa română, la adresa armatei române. Creșterea bugetului. Așa, după cum știți, în anul 2013 și în 2014 am găsit bani pentru zestrarea și modernizarea armatei române și anul 2014 a fost unul din cei mai buni ani din ultimii 8 referitor la bugetarea Ministerului Apărării Naționale și o serie din obiectivele care nu au fost realizate în timp de 10 ani le-am realizat anul trecut, dar pentru că într-un an nu se poate face tot ce nu s-a făcut în 10 ani, avem în vedere ca în anii următori să atingem acel nivel de dotare și modernizare a armatei și a nivelului și a capacității operaționale necesară pentru a ne putea îndeplini misiunile atât pe teritoriul național și în teatru. Vor mai fi achiziționate avioane de transport? În momentul de față, din punct de vedere aviației de transport strategic, trupe și cargo, avem capacitățile realizate. Avem cele 3 avioane C-130, care sunt avioane de cursă lungă și odată cu aducerea avionului 7 închem acest program, un program de succes de dotare aviației de transport strategic și cargo cu avioane Spartan și care sunt foarte utile atât pentru misiuni militare cât și pentru misiuni. Mulțumim.